Ok, merge. Am bucuria să vă salut din nou și suntem pe punctul de a parcurge al patrulea episod despre Duhul Sfânt. Și asta cred că ne va prinde bine la cei ce vom avea răbdare, vom avea pasiune să urmărim toate aceste bucăți, toate aceste capitole, pentru a ne ajuta să ne așezăm mai bine în învățătura creștină izvorâtă din Scripturi și din experiența ucenicilor Domnului Iisus Hristos. Deci, așa cum vă spun, suntem la episodul al patrulea. Persoana Duhului Sfânt s-a manifestat plenar în relația cu oamenii, începând de la ziua Cincizecimii, de la botezul în Duhul. Am observat și am discutat despre fapte și comportamente surprinzătoare. Primele 3 din 6 au fost parcurse în episodul anterior, iar acum vom privi la următoarele 3. Cele din episodul precedent au fost legate de felul în care Duhul Sfânt imprimă în ucenici, în apostoli, mărturisirea cu autoritate a evenimentului mântuitor al învierii Domnului. Apoi, tot Duhul Sfânt a făcut din apostoli să devină angajați cu toată responsabilitatea personală în mărturisirea învierii Domnului. Și încă apostolii sunt folosiți de Dumnezeu spre adeverirea predicării învierii și eficiența ei pentru cei ce cred. Al patrulea fenomen remarcabil cu care venim de această dată, ca urmare a venirii Duhului Sfânt la Cincizecime, este, și să notăm acum, interesul în descoperirea lui Iisus Hristos din Sfânta Scriptură. Mi-a plăcut foarte mult cum în urmă cu mai mulți ani citeam într-o predică pe care un preot a ținut-o cu prilejul zilei învierii, despre descoperirea, despre întâlnirea cu Fiul lui Dumnezeu înviat în grădina Scripturii. Noi suntem acum pe punctul de a privi cum Duhul Sfânt aduce un interes în descoperirea lui Iisus Hristos din Sfânta Scriptură. Vom lua pe rând câteva exemple care s-au desfășurat de îndată și poate că în mai multe săptămâni, în mai multe luni sau poate chiar ani, în predicarea apostolilor, pentru a observa cum ei sunt determinați de Duhul Sfânt să vină spre Scriptură. Iată, de exemplu, apostolul Petru. Deci să notăm, apostolul Petru face apel la Scripturile Sfinte în discursurile sale. Și voi cita acum din Faptele Apostolilor, chiar din zona aceea fierbinte a revărsării Duhului Sfânt. Aceasta este ce a fost spus prin prorocul Ioel. În zilele de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci. Tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. Da, chiar și peste robii mei și peste roabele mele voi turna în zilele acelea din Duhul meu și vor proroci. Voi face să se arate semne sus în cer și minuni jos pe pământ. Sânge, foc și un vârtej de fum. Soarele se va preface în întuneric și luna în sânge înainte ca să vină ziua Domnului, ziua cea mare și strălucită. Atunci oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Deci iată cum apostolul Petru face apel la Scriptură, la o Scriptură din Vechiul Testament legată de o revelație dată prorocului Ioel
Și acum este momentul la cinzecime să fie punctată. O altă apelare la Scriptură, tot din partea Apostolului Petru, zice: căci David zice despre el: eu aveam totdeauna pe Domnul înaintea mea, pentru că El este la dreapta mea ca să nu mă clatin. Din nou, Apostolul Petru este plonjat de Duhul Sfânt în Scriptură. Și iarăși, în adevăr, Moise a zis părinților noștri: Domnul Dumnezeul vostru vă va ridica dintre frații voștri un proroc ca mine, pe el să-l ascultați în tot ce vă va spune. Și oricine nu va asculta de prorocul acela va fi nimicit cu desăvârșire din mijlocul norodului. De asemenea, toți prorocii care sunt amintiți aici sunt introduși din Vechiul Testament în acest eveniment măreț al cinzecimii. Observăm la Sfântul Martir Ștefan același interes, aceeași determinare spre Scriptură. Face apel la Vechiul Testament în cooperare cu Duhul Sfânt și spune el așa: acest Moise a zis fiilor lui Israel: Domnul Dumnezeul vostru vă va ridica dintre frații voștri un proroc ca mine, de el să ascultați. Cu altă ocazie, Filip, la trimiterea Duhului Sfânt pentru a-l întâlni pe famenul etiopian, vine cu un puternic interes la cele scrise în Scripturi. Famenul a zis lui Filip: rogu-te, despre cine vorbește prorocul astfel? Despre sine sau despre vreun altul? Atunci Filip a luat cuvântul, a început de la Scriptura aceasta și a propovăduit pe Iisus. Deci iarăși și Filip face apel de la cinzecime încoace la Sfânta Scriptură. Apostolul Pavel face și el apel la Scripturi. Zice la un moment dat: astfel luați seama să nu vi se întâmple ce se spune în proroci. Și dă apoi un citat: uitați-vă, disprețuitorilor, mirați-vă și periți, căci în zilele voastre am să fac o lucrare pe care nu o veți crede nici de cum, dacă v-ar istorisi-o cineva. Aș reveni acum afirmând că cinzecimea aduce în ucenici un interes major în descoperirea lui Iisus Hristos din Sfânta Scriptură. Și asta este bine a nu se uita de nimeni care are un interes și despre cinzecime, că suntem legați de cinzecime tocmai spre Sfânta Scriptură. Al cincelea fenomen remarcabil ca urmare a venirii Duhului Sfânt la cinzecime este înzestrarea cu vorbirea în alte limbi, ca semn, și acum să vedem o nuanță, poate că am mai întâlnit-o, poate că nu, ca semn al restaurării relațiilor dintre oameni și Dumnezeu și ca o înnoire a legământului de pe Muntele Sinai. Deci aceste două nuanțe sunt foarte bine prezentate în fenomenul de la cinzecime. Pentru a înțelege mai bine această manifestare a vorbirii în alte limbi, vom face apel la câteva date și fapte prezentate în Vechiul Testament, comparate cu ziua cinzecimii. În primul rând, capitolul 10 din Cartea Geneza prezintă un tablou al popoarelor. Nu o să listăm acum, sau putem, dacă vrea cineva, poate să intre acolo și să găsească în capitolul 10, la sfârșit, din Geneza și în primul capitol, în primul verset din capitolul 11. Dar haideți să urmărim ce se întâmpla atunci. Capitolul 10 din Cartea Geneza prezintă un tablou al popoarelor despre care se spune că erau neamurile care s-au răspândit pe pământ după potop. Neamurile care s-au răspândit pe pământ după potop sunt prezentate înainte de acest rezultat. Mai apoi aflăm că tot poporul avea o singură limbă și aceleași cuvinte. Din cauza răzvrătirii oamenilor, Domnul i-a împrăștiat pe toată fața pământului. Cetatea a fost numită Babel. Eu mi-am permis, nu știu dacă am greșit prea mult, să spun că tot acest fenomen ce a avut loc atunci
ar putea fi prins într-un cuvânt mai nou, babelizare. S-a babelizat lumea. Și cetatea aceea a fost numită Babel, căci acolo a încurcat Domnul limba întregului pământ și de acolo i-a împrăștiat Domnul pe toată fața pământului. Dispersați, i-au încetat de a avea relații normale unii cu alții și relații normale cu Dumnezeu. Acum venim să observăm fenomenul la venirea Duhului Sfânt, în adunarea de la Ierusalim. Aflăm că în ziua Cincizecimii se aflau în Ierusalim iudei, oameni cucernici din toate neamurile care sunt sub cer. Mulțimea a rămas încremenită pentru că fiecare îi auzea vorbind în limba lui lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Acum este vorba de o mulțime. De ce îi adunați? Atunci era împrăștiere, acum la Cincizecime este adunare și se dă o notă că fenomenul care are loc la Cincizecime este diametral opus fenomenului care a avut loc în vechime, după babelizare sau în timpul acelei ciudate întâmplări din istoria umanității. Și nu doar atât, pentru că oamenii primesc o înțelegere instantanee la Cincizecime. Dincolo nu se mai înțelegeau, acum primesc o înțelegere dintr-o dată a lucrurilor dumnezeiești, nu numai om cu om, ci chiar și pe cele dumnezeiești, adică se deschide calea normalizării relațiilor omului cu alt om și a oamenilor cu Dumnezeu la Cincizecime, prin vorbirea în alte limbi sau, dacă vrem, deodată cu acest fenomen fabulos. Pentru unii este privit așa ca o poveste, dar era o realitate. Și Duhul Sfânt este acela care adună spre această înțelegere oamenii, nu îi împrăștie. În al doilea rând, la darea legii prin Moise au fost tunete, fulgere și un nor gros pe munte. Trâmbița a răsunat cu putere și tot poporul din tabără a fost apucat de spaimă. În ziua Cincizecimii deodată a venit din cer un sunet ca vâjitul unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei și s-au așezat câte una pe fiecare din ei. Iată cum apare din nou Sinaiul în flăcări, muntele lui Dumnezeu, primind din nou o vizitare din aceea egală, dacă nu superioară, cu ce a fost la darea legii prin Moise. Manifestarea similară cu cea de pe Sinai ne avertizează că o nouă lege dumnezeiască se pune în aplicare cu începere de la Cincizecime. Este darea legii celei noi pentru viața creștinilor care are să vină și pe care noi încă o prindem în această etapă. Al șaselea fenomen, deci m-aș opri aici cu al cincelea fenomen care prezenta că Duhul Sfânt, venind cu înzestrarea cu vorbire în alte limbi, prezintă un semn al restaurării relațiilor dintre oameni și a oamenilor cu Dumnezeu, relațiile pe care oamenii le au cu Dumnezeu. În al șaselea rând, sau al șaselea fenomen care exprimă lucrul lui Dumnezeu prin persoana Duhului Sfânt venit peste ucenicii Domnului, este înzestrarea cu putere deplină pentru a trata în numele lui Dumnezeu condițiile în care oamenii pot primi efectul mântuitor al învierii Domnului. Adică cineva este pus la un moment dat să elaboreze această esență de învățătură de pe noul Sinai, în care să meargă creștinătatea mai departe pentru a beneficia de evenimentul acela glorios al învierii Domnului Iisus Hristos. Iată ce spune Sfânta Scriptură în anumite porțiuni ale ei legat de aceasta, legat de aceste condiții în care oamenii pot primi mântuirea prin învierea Domnului. Pocăiți-vă și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Hristos, spre iertarea păcatelor voastre. Apoi veți primi darul Sfântului Duh. Mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos. Este în Faptele Apostolilor, capitolul 2, 38 și 41. Deci iată cum încep să apară